Produsele fan sunt greu de găsit și, după cum am fost obișnuit în ultima vreme, atunci când le găsești, majoritatea au un preț destul de mare. În orice caz, acest lucru nu mă oprește să nu împărtășesc cu voi experiența pe care am avut-o cu aceste produse. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, iar astăzi vom vorbi despre un proiector portabil. Bine, nu-ți imagina că îl iei și îl bagi în buzunar, dar spre deosebire de proiectoarele convenționale, este mai mic, este mai compact, mai deștept și este fan în adevăratul sens al cuvântului. Hai să desfacem cutia, să vă povestesc puțin despre ce știe să facă și după aia să vi-l arăt în funcțiune și să-mi spuneți voi dacă am sau nu dreptate în ideea în care este sau nu un dispozitiv foarte interesant. Pentru că în interior, în afară de proiector, nu se întâmplă nimic interesant, am să vă arăt cutia aici. Avem Netflix, avem Android TV, avem Hey Google, practic avem Google Assistant, avem Chromecast built-in, ceea ce este foarte interesant pentru că nu ai nevoie neapărat de un laptop sau un desktop. Poți să conectezi proiectorul la o sursă de energie, ai pornit interfața, ai apăsat pe butonul de Chromecast din YouTube sau Netflix, whatever. În orice caz, avem focus instant. Asta înseamnă că își face singur adaptarea. O să vă arăt mai târziu despre ce este vorba. Omnidirectional autocorrection. Ce înseamnă acest lucru? Că tu îl poți pune aproape la orice unghi, iar el va citi informațiile date de suprafață și își va face corecția automată pentru a-ți afișa o imagine dreptunghiulară. Foarte interesant. De asemenea, avem difuzoare de 20 de W încorporate. Uite, ăsta e proiectorul. Este efectiv o cutiuță mică, drăguță și simpatică. Pe lângă cele menționate mai devreme, în cutie mai găsim un cablu de alimentare și o telecomandă. O telecomandă ce se aseamănă cu cea pe care o găsim la Mi TV Box, dacă nu mă înșel. În orice caz, este o telecomandă de pe care putem activa Google Assistant, putem porni sau opri proiectorul, avem un buton dedicat pentru Netflix, 3 butoane pentru navigare, volum plus, volum minus și un buton pentru live în cazul în care vrei să instalezi o aplicație sau vrei să-ți configurezi niște canale, să le poți vizualiza. Practic e ca și cum te-ai uitat la televizor, doar că pe un proiector, fără să ai nevoie neapărat de o sursă separată, pentru că el în sine este și sursă și proiector. Telecomanda este foarte mică, este drăguță, este compactă, folosește două baterii clasice, are un microfon încorporat, se conectează prin Bluetooth, iar setup-ul se face prima oară când pornești monitorul. Sunt niște pași foarte simpli pe care trebuie să-i urmezi, iar aici aș vrea să mă opresc puțin și să vă spun că, în ciuda faptului că este un dispozitiv destul de complex și destul de complicat, prima experiență pe care am avut-o a fost una foarte, foarte simplistă. Obișnuit cu telefoanele, conectează, pune, bagă Wi-Fi, bagă conturi, fă update-uri, fă tot felul de nebunii de genul acesta. Cu proiectorul doar l-am pornit, l-am conectat la internet, mi-am băgat contul de Google, a vrut un update și a făcut update-ul și sfârșit. Este gata de utilizare. Hai să ne uităm acum și la proiector în sine. Este un dreptunghi ce are în față un mesh textil, evident lentila proiectorului, iar aici sunt două camere, una TOF și una care ajută la focalizarea imaginii pe suprafață. În partea superioară avem 4 găuri pentru microfon, butonul de power și cam atât, o grilă imensă în stânga, o grilă imensă în dreapta, iar în spatele acestuia avem mufa de alimentare, ce este aici în stânga jos, două HDMI-uri, două mufe USB tip A 2.0, mufă pentru căști, spârif și o mufă RJ45 pentru internet. Iar acum să trecem la partea interesantă. Tot ce trebuie să facem este să îl băgăm în priză și să-l conectăm la nimic. Pentru că mai întâi vreau să vă arăt Android TV-ul ce vine preinstalat pe acest proiector și după aia vă arăt cum arată și conectat la o sursă diferită.
țin să menționez faptul că nu vine cu absolut niciun cablu HDMI. Ei bine, am pornit proiectorul, am conectat o sursă de internet, mai precis l-am conectat pe cablu, deoarece rețeaua Wi-Fi nu este foarte puternică aici unde facem aceste teste și cam așa arată meniul principal, aka home screen-ul. Avem o listă de aplicații favorite pe care o putem modifica, putem adăuga sau putem șterge aplicații, iar mai jos este o listă de canale, să le spunem așa, TED Talks, YouTube Music, YouTube Recommended și așa mai departe. Evident, putem personaliza această listă, le putem reorganiza sau putem șterge din această listă conținutul care este afișat. De asemenea, avem și Featured on Google Play. Aici sunt diverse aplicații ce au conținut și poate fi afișat în aceste liste. În partea de sus avem un buton de Speak, unde putem interacționa cu Google Assistant, tastatură, inputs, ceea ce este destul de important pentru că de aici putem selecta HDMI 1 sau HDMI 2, hai să-i dăm back, și evident rotița pentru setări. Din punct de vedere al performanței, să spunem așa, este ca un orice alt Smart TV ce funcționează cu Google Android. Interfața nu este foarte diferită și în cazul în care vrem să descărcăm alte aplicații, putem accesa Google Play din Apps, iar aici sunt afișate tot ceea ce am instalat. Aș vrea să fac o mențiune. De exemplu, Mi Explorer l-am instalat ca un APK oarecare. L-am descărcat, l-am pus pe un stick, am intrat în File Manager și l-am instalat. Însă, câteva aplicații nu sunt afișate aici. Motivul nu-l cunosc. Ca și amuzament, am descărcat AIDA 64 pentru că mă lasă să selectez aplicațiile și mă lasă să le deschid din acest meniu. Da, știu, este destul de complicat, însă nu am avut altă alternativă. Am făcut și Geekbench 5. De ce? De ce nu? Pentru că mi se pare amuzant să vezi care este performanța unui proiector cu Android. 95 de puncte în single core și 309 puncte în multicore. Acum, hai să vă arăt ceva ce contează pentru acest videoproiector și anume setările pentru proiector și setările pentru imagine. În cazul în care ai schimbat poziția și suprafața, trebuie să te duci aici la proiector și să faci din nou focusul. Din fericire, după cum am spus mai devreme, focusul se face automat și uite, ceva de genul ăsta arată. În momentul acesta testează suprafața, iar imaginea este clară. În cazul în care nu a reușit, poți folosi stânga sau dreapta pentru a ajusta manual focusul. De asemenea, în cazul în care dreptunghiul nu este perfect, poți accesa Keystone Correction și în momentul acesta ai Quick Adjustment, unde poți modifica unghiul la care este afișat dreptunghiul, și în cazul în care suprafața nu este perfect plată, ai Fine Tuning, unde te poți juca cu cele 4 colțuri până când imaginea este bună pentru tine. Cam asta ar fi de spus despre meniul acesta Smart. Mi se pare foarte interesant, că îl poți folosi fără o sursă externă. Hai să vă arăt totuși ce interfață, bine, propriu spus interfață, dar cum arată și în cazul în care îl conectezi, să spunem, la un laptop, pentru că îl am aici la îndemână. După ce conectezi o sursă externă pentru video, trebuie să te duci la Input, în cazul meu HDMI 1, și acum laptopul este conectat la videoproiector. Culorile sunt vii, imaginea este clară, fără absolut niciun cusur. Însă, trebuie să menționez faptul că laptopul meu nu suportă 4K la 60 de Hz, motiv pentru care veți vedea imaginea că se mișcă destul de încet. Este o limitare strict a laptopului meu și în cazul în care conectezi acest videoproiector la un desktop cu o placă video dedicată, nu vei avea absolut nicio problemă. Și uite, așa se vede în cazul în care ai o sursă externă. Monitorul meu, mai bine spus, laptopul meu nu suportă 4K, ceea ce vedeți voi acum este Full HD 60 de cadre pe secundă, însă mi se pare că imaginea este clară, este vie și poți să te uiți la filme fără absolut nicio problemă. Înainte de a trece către finalul acestui videoclip, aș vrea să vă mai povestesc puțin despre audio. Avem câteva setări interesante pe care le găsim în Device Preferences. Sound. De aici putem
selecta output-ul, difuzoarele încorporate, SPDIF, HDMI sau headphones. De asemenea, avem și câteva opțiuni pentru felul în care se aude: Cinema Mode, Music Mode și User Mode. Din experiența pe care am avut-o, Cinema Mode îți creează într-adevăr o ambianță întâlnită în sălile de cinema. Clar, sunetul nu se compară, dar este acolo în zona aceea și în cazul în care te uiți în sufragerie, poți să spui că ai un home cinema acasă în adevăratul sens al cuvântului. În ceea ce privește muzica, nu mi-a plăcut Music Mode, în schimb pe User Mode selectat, cu Virtual Surround dat pe 10, ei bine, cam acesta este sweet spot-ul, iar muzica se aude destul de bine. De asemenea, îl poți folosi și pe post de Bluetooth speaker. Mergem în Launchboard, Bluetooth speaker și în momentul acesta putem conecta un alt laptop, un telefon mobil sau un alt dispozitiv la difuzoarele acestui proiector. Însă, am o mențiune de făcut, nu este multitasking. Practic, dacă ies din acest meniu, conexiunea se întrerupe și nu mai pot să folosesc această facilitate. Hai să mergem mai departe și să vorbim puțin și despre calitatea sunetului. Ceva de genul acesta se aude pe Bluetooth. Ia să vedem. Putem folosi telecomanda pentru a ajusta volumul împreună cu butoanele de volum ale telefonului. Sunt independente, ceea ce îmi place, pentru că de multe ori am observat că o boxă are volumul și în momentul în care apăs pe butoane, mi se modifică volumul inclusiv la telefonul pe care l-am conectat. În orice caz, cam asta ar fi de spus despre acest proiector. Mi se pare unul foarte, foarte interesant. Bine, asta și în ideea în care am fost obișnuit cu proiectoarele de modă veche, foarte prostănace, aș putea să le spun. Adică, pur și simplu erau o cutie cu un cablu, nici măcar HDMI, cu un cablu VGA și cu asta basta. Focusul se făcea manual, aveai o rotiță de care învârteai acolo, nu prea aveai keystone correction. În fine, proiectorul mi se pare smart în adevăratul sens al cuvântului și fun în adevăratul sens al cuvântului. Așadar, dacă te tentează să-ți faci un home cinema și vrei să începi cu un proiector, Mi Smart Projector 2 Pro, un nume foarte lung pentru un dispozitiv destul de micuț, ar fi o idee foarte, foarte bună și o achiziție foarte bună. Prețul lui se învârte între 3500, 3700, 4000 de lei în funcție de magazin, perioadă, ofertă și stoc. Dar calitatea lui mi se pare foarte, foarte bună și se aseamănă cu un televizor bine mersi. Ați observat și voi, bine, aici trebuie să pun și o steluță. Imaginea pe care ați văzut-o este pur și simplu proiecția filmată. Așadar, calitatea este puțin mai scăzută pentru că este limitarea camerei. Dar în viața reală, imaginea nici măcar nu-ți dai seama de la o distanță de 3-4 metri dacă este sau nu un proiector. Sunt tare curios să aflu și părerea voastră, așadar vă aștept în secțiunea de comentarii de mai jos, iar până data viitoare nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!